La divinul ce creează chipul lumii sau la chipul creat ce naște unirea divinului în deodată chip ceresc și pământesc? Inima dumnezeirii ești, Fiul lui Dumnezeu, care o dăruiești lumii, pâinea iubirii, însuși chipul tău. Inima dumnezeiască nu putea să încapă decât într-o altă inimă de taină, mare cât o lume. Inima de mamă, al iubirii chip prefăcut în trup. Inimă dumnezeiască, chipul lui Hristos, inimă cât absolutul, curgi în revărsare, sânge împărtășire, potir de iubire. Bucură-te, icoană, inimă în rugăciune, feciorelnică de apururi, chipul Maicii Domnului. Și peste inimă încă o taină mai este, Duhul care bate fără de oprire, dragostea în amintire. Fiecare suntem inima din noi în înfățișare. Inima de suflet, inima de corp fac un singur trup. Iisuse, inima mea, dorește întâlnirea cu inima ta în inima potir, unde Dumnezeu și făptură sunt un singur trup. În inima mea de lut cobor mintea mea trupească și în unire de gest chem numele tău, Iisuse. Ca venind tu, inima și mintea să se facă prescură în care tu să liturghisești trupul tău, inima iubirii de Dumnezeu peste lume. Și așa, mintea și inima mea să fie potir de făptură pe care să-l umpli cu sângele tău cel dumnezeiesc. Inima mea pământească să întrupeze inima ta, Iisuse, peste care suflarea Sfântului Duh fiind să o prefacă în dumnezeiescul trup. Și așa și eu cu tine să fiu un singur trup, inimă de taină în care eu, Iisuse, te întipăresc în ființa mea, precum și tu te întipărești, icoană în care Dumnezeu și făptură sunt deodată împreună. În gestul iconic de inimă, mintea uimită doar privește și inima la fel. Tu, Iisuse, fiind acela care curgi cu sângele divin și Sfântul Duh bate în grăire de taină. Nu te opri în minte sau în inima de carne, nici în inima de suflet, ci în inima de taină, inima icoană, ritual de liturghie, potir și împărtășire, peste care este Sfântul Duh și a Tatălui absolută binecuvântare. Inima are 3 tărâmuri: împărăția lui Dumnezeu, tărâmul de cer și de pământ, chip de pomul vieții în mijloc de rai. Prin păcat am pierdut și pomul vieții și unirea de rai și am rămas cu pomul morții, inimă de suflet oarbă, minte și inimă de corp la fel, un trup gol pe care stă șarpele cu limbile lui de otravă. Dă jos șarpele și fă-ți trupul cruce, gest de inimă ce-și reamintește chipul. Mintea și inima în gestul închinării, cu numele de icoană al tău, Iisuse, vor reprimi inima de taină. Mulțumesc!